Albne, pregătim să plecăm de aici, căci e vânticel și destul de urâțel și plus de asta am văzut ce era de văzut pe aici și o să-i dăm mai departe. După două nopți petrecute aici? După două nopți și două zile ne mutăm un kilometru mai încolo. Mergem departe, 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 un kilometru. Da, în căutarea soarelui nu cred că o să dăm de el așa repede. Îți apare ca dinții foarte albi? Și eu. De când l-am lăsat de fumat? Dinții mei să nu albi. Așa și vedem ce se întâmplă acolo, dacă e mai cald, dacă nu bate vântul, da. Pentru că aici a început mistralul de Grecia. E nenorocire, peste un kilometru e vremea... Tuț! S-ar putea chiar să ne dăm cu placa, dacă avem noroc. Ce bine că nu avem la noi. Placa pe apă, de cald. Ah, ok. Cu sup. Dar nu avem sup. Dar... Pescarii cum lucrează la plasă, ce tare. Cred că ar fi mișto așa să știm limba și să vorbim cu ei, să vedem ce povești au. Câteodată asta e, mă rog, tristețea mea, au chiar frustrare câteodată când descoper oameni localnici care vorbesc doar limba, cum era și în Portugalia și în Grecia. Și nu reușesc să mă înțeleg cu ei, cum îmi place mie vorba. Cred că e cea mai mare supărare pentru mine. Aveți idee ce e ăsta? Am mai văzut odată prin Italia și Eugen nu-i venea să creadă. Era o cultură de bumbac, mi se pare foarte tare. Nu știu de ce, dar mă gândesc, uite și aici. Înseamnă că e favorabil pentru bumbăcel. Da, e super alb și super pufos și drăguț. Îmi place mult. De un alt tractorini și acum pare să ajungem într-un sat așa mai animat. Centrul satului. Căci, da, e mai drăguț. Și uite, văd că apar aprozare pe aici. Dacă găsești cu legume, fructe, s-o prind să luăm și noi ceva. Legumis fructis. Da, da. Pare destul de multă activitate pe aici. La Fuego! Știe Fuego că e numele lui aici? Uite în stânga, o fi piață? Oprește aici. Uite aici, cred că e piață. Sau mi se pare. Da, din păcate hala asta mare este doar cu pește. Sigur găsim noi niște fructe și legume pe undeva pe aici. Acolo ar trebui să fie brânză. E drăguț pe aici, e activitate, nu? Le-am găsit pe fructe și pe legume! Yay! Mai mult pe pena și de-a bun și e. Uite animal! Like little! Am aflat că piețele astea așa ambulante care se întâmplă o dată pe săptămână în anumite sate se numesc bazar, bazare nu știu exact. Asta era cam mic pentru un bazar, adică erau doar trei mașini cam cu aceleași chestii, dar am reușit să luăm niște roșii, niște struguri, niște castraveți, pepenași, sper să fie cel puțin la fel de bun ca celălalt și poate mai găsim. Nu avem usturoi, crezi că o să găsim usturoi la țărani? A, și partea drăguță că aceștia chiar că folosesc și ei, vorbeau, rupeau engleză așa, adică ne-am înțeles mai bine cu ei față de ceilalți în târgul ăla mare. Da, foarte drăguț. Și toată lumea mirată că nu iau punga de la ei, mai că se simțeau și miți. Da, sunt foarte entuziasmat. Uite, alea erau măciși. Nu știu a câta oară, dar am ajuns în zona în care spunem, aici m-aș muta. Mă rog, hai să fii serios. În afară de Portugalia, Italia și Spania, n-am mai avut noi țări sau zone în care să zicem că aici ne-am mutat. Dar... Portugalia, Spania, Italia și da, Grecia. Da, nu e vorba neapărat de țară, dar de anumite regiuni și
tocmai am trecut pe aici, pe lângă niște case de-astea super autentice și sus erau casele și jos, fix acum unde au coborât noi, era mare. Și zic, o, Doamne, cum o fi? Ne place mult. Rămânem aici? Cu tot cu casă. Dacă e cineva pe aici, prin Grecia, care se descurcă cu limba, cu zona, cu aia, cu... Cum, frate, cum aflu care e de vânzare? Cum afli dacă vreau să cumpăr casa asta? Cum fac? Adică care e procedura? Te duci la o primărie, întrebi pe cineva, există o agenție imobiliară mai șmecher așa în Grecia cu care vorbești? Cum se întâmplă? Am vrea să ne mutăm aici. Aici, mai la dreapta, mai la stânga. Da, ne place. Sincer să fiu, pentru mine așa, un pic... un impediment cu limba asta, mă rog, limba ca limba, dar literele alea până le înveți să poți să, exact cum ai zis și eu, gen, să poți să înțelegi ce scrie, că nu, nici măcar nu poți să deduci plăcuțele astea cu limba lor exotică. Da. Hai să ne vedem de drum. Ce frumos se vede. Ce frumos e și pe aici. Cred că bucata de ciment a fost o cazemată militară, ceva, că avea o găurică și mai văd încă una în apă în partea cealaltă, dar se vede un pic moț. Deci, pă, doamna, face frigărele. Avem și cel mai dulce strugure pe anul ăsta. Așa-i? Mhm. Super bun și sunt foarte mișto la textură, sunt crunchy așa și mie nu-mi plac strugurile care se separă pielița. Ăștia sunt fix cum trebuie. Super bun. Și-a fost și ieftin. N-am găsit usturoi la țărani, așa că facem un popas la un supermarket. Și așa nu se găsesc nici astea pe aici pe unde mergem noi, dar vedem. Sigur ne mai lipim noi de ceva. Nu-i așa? Ce faci cu armura aia pe față? Zici că e de-aia de bătăuș? Stai, ciuc, de vulturi. Ne-am și înnoit cu niște hai. Are foarte bine, ce să zic. Când ești din duș, în loc de poncio, super bun. Prefer să-mi iau un poncio. De la de surferi adevărați. Poncio? Da. Am fost la Lidl și n-am putut să ne abținem să ne luăm un busuioc, pentru că noi înainte aveam vreo 3 ghiveci și am plecat fără ele și acum ne-am luat ghiveci și să vedem dacă o să meargă chestia asta la Richmond, e ceva tradițional de la ei cu spanac, așa, o fel de plăcințică, nu știu, dar sper să iasă și fără cuptor. Vom vedea. I-am găsit și casă lui Busu. Și, după cum am spus, am făcut plăcinta asta cu spanac, care pare să prindă formă. Cu puțină răbdare, ține locul de cuptor, fix aici în parcare la Lidl. Poate să fie ceva mai autentic de atât? Am stea... Mă rog, e un fel de radler fără alcool. Adică putem pleca pe aici. Sau trebuie să dormim în parcare la Lidl. Nu se pune, nu? Și pe la Grecia cu el. Da, și am auzit la fel. Am mâncat plăcințică grecească, am pus cumpărăturile și acum mai ieși și soarele. Așa că vom căuta o altă plajă și în 5 minute, cam așa, cred că ar trebui să ajungem la primul punct. Sper să fie ce trebuie. Simt că asta totuși nu e Grecia autentică, dar e ceva ce ne place la satele astea pe care le vedem aici, așa, cu curți generoase, cu măslin în curte, cu bărcuțe. Foarte drăguț. E atipic așa. Și marea este în față, acolo. Am impresia că mergem la cineva în curte. Important e să avem loc. Și cam ce să zic. Uite ce drăguț e casa. Mai la margine așa. Un pin mare. Îmi place. Pe cine vizităm cu ce?
Vedem atunci. La ce prieten de-ai tăi greci? Greția. Unde? Și ajungem la șose. Ce curbă pe aici, periculoasă. Varianta A de azi. Mamă, ce mă bucur că a ieșit soarele. Super drăguț. Și nu sunt, ba da, sunt și pe aici ciulini. Știți cum avem noi scaieți? Ieri acolo era plin de scaieți. Se vede super drăguț în partea asta. Ce curată e, super curată, super limpede. Wow, cred că am văzut cele mai frumoase meduze de până acum. Adică nici nu știu sigur dacă sunt meduze, dar sunt foarte frumoase. Sunt multe la mal. Nu știu dacă le vedeți, dar au așa moațe portocalii, zici că sunt din cerneală. Sunt super frumoase. Sunt mai mari, mai mici. Super frumoase. Seamănă așa cu un brocoli colorat. Chiar sunt curioasă ce părere aveți voi de locul ăsta, dar mie îmi inspiră atâta liniște și calm și verdeață și, nu știu, simt că le are pe toate. Cel puțin azi. Este și vremea super frumoasă și verdeață, apa e bună, căsuțe frumoase. Nici n-am ajuns de oră, cred, și mi-e super drag locul ăsta. Ce faci, Zulu? Mă răsfăț, sunt la ora de spa. Deci am vorbit cu Eugen și am votat dintre toate dușurile pe care le-am avut. Mă rog, nu foarte multe, dar cred că am avut toate dușurile de camping. Adică cel cu punguța aia neagră pe care o știe pe toată lumea, care se agață și e cel mai ieftin. Unul care are o pară de duș și se bagă la brichetă. Și acesta. Votăm dușul anului. Asta e cel mai șmecher, da. Cel mai mișto. Cel mai portabil, cel mai ușor, n-ai nevoie de electricitate, se încălzește. Are presiune. Da. Și nu pare să aibă, dacă ai grijă de el, moarte așa rapid. O să țină probabil un an, doi, trei, poate, depinde, până se coace, până se înțeapă plasticul ăla, depinde și cum ai grijă de el, dar exact. În principiu e foarte ok și cel pungă la fel, se sparge și el, până la urmă niciunul. Da, exact. Nu mai sunt le lucruri acum să ține o viață. Dar foarte, foarte mișto ăsta, ne împăcăm super bine cu el, cei drept, îl avem doar de tura asta. Dar ne place mult. Da, e foarte mișto. Da. Și acum... Și acum ți-ai făcut duș și pregătești și eu să fac. Bai! Bai, așa, da. Așa că... Mă pregătești și eu, aștept să mi se încălzească apa să fac și eu. Oricum asta va face toți banii din punctul meu de vedere. Un duș așa să te încălzești cu lumina soarelui. Și apropo, am văzut și un teren de vânzare care e fix... Asta. Poate... Rămânem aici. Da, nu știu ce v-am zis, oricum nu-l luăm, dar așa ca chestie. Vă mai zice și noi ce mai vedem pe zonă, da. Niște oameni cu pluta, sper să nu fie refugiați sau ceva. Pluta? Da, nu știu, o barcă, o ceva. Văd că pe aici se stă și cu cortul. Da, se pare foarte. Deci e ok. Da, și n-a venit nimeni pe plaja asta până acum decât suntem noi. Două cupluri. Noi și erau mai devreme niște localnici, dar au plecat. Va fi bine și în seara asta, aici sunt convins. Spor, dragă, mai am puțină treabă. Cam așa va arăta apusul în seara asta de aici. Super frumos. Superb sau ce? Asta era vorba lui Eugen de anul trecut, la fiecare video. Acum te întreb, cum ți-a fost ziua? Așa. Super.
așa colorată și frumoasă. Uite și... Da, cu mici momentele... Ia, hai să vorbim. Așa, cu mici momente de... Cu mici momente de... Că nu stă bine părul. Cu mici momente de nervi și de iritare și de așa, dar... Te recepezi. A fost mai nasol ieri. Da? Bun, mi s-a părut că azi ai fost mai abătut. Mă bucur să aud că cumva te... Ori te obișnuiești cu stările și zici aia că nu e așa rău, ori... Na, cred că e firesc. E ca un proces de vindecare, știi? Când te doare ceva, practic începe vindecare, așa și cu tine. Da, nu știu ce să zic. Am mai stat o dată trei luni fără să fumez, dar a fost o altă conjunctură și o altă... Nu mi-aduc aminte să fi avut aceleași stări. Poate nici dependența nu era atât de mare, poate, nu știu, habar n-am, nu e la fel. Da. E mișto locul ăsta aici. În rest, da, ne place super mult aici. Adică e super mult. Și plimbat pe aici prin sat, prin... Ne v-am arătat, eu că am filmat terenul, am multe filmat căsuțe de vacanță, multe paragină, gen multe ultimul trăznet, adică... Da, și din câte le simțim, cred că peste 80% sunt doar case de vacanță. Practic, oamenii stau în oraș, în capitală, da. Și vara mai vin aici și cu prietenii, mai închiriază la apropiat, cine probabil știe. Probabil le închiriază. Dar am văzut multe închise, dar super frumoase, super frumoase. Acum vine să zic, aici m-aș muta, dar vorba lui Eugen, posibil ca vara să nu-ți doresc să fie aici. Ideea în care mie fix așa îmi place, hai că poate mai sunt 2, 3, 5 oameni. Vara clar e multă lume aici, pentru că dacă te uiți pe Google Maps, fix unde, mă rog, nu suntem noi, mai 200 încolo. Metri mai încolo, e full de mașini, adică și se vede locul că e parcare de mașini. E un fel de eforie, cred, un fel de nu știu de ce, dar... Da, posibil să fie aglomerățel. Da. E aglomerățel, dar oricum totuși, cred că ar fi mișto să locuiești așa la marginea mării, adică... La bătul apei. Aglomerățel, neaglomerățel. Hai și când te duci la mare vara, tot aglomerățel e, adică măcar așa ești la tine acasă, hai, știi? Scuzați, m-a luat somn. Câteodată mă uit așa la ceas și văd că e 8 și mi-e somn. Cred că am putea chiar să închidem acum ca să nu mai lungim. Și așa, da, ziceam că se face 8 și mi-e somn și zic, băi, să se facă măcar 9, nu pot să mă culc. Cred că nici găinile nu se bagă în pat așa de vreme. Acestea fiind spuse, ziua... Dacă mai simțim nevoia sau mai e cazul, mai intervenim. Dacă nu, vă spunem noapte bună pe acum. Pe lumină. Sau mă rog, noapte bună, seară faină, na. Hai să închidem și altfel, să zicem seară faină. Seară liniștită, da. Și plină de iubire. Nu uitați de share, like, că ne ajută toate chestiile astea. Da, și apropo, că am văzut totuși că ne crește și Instagram. Acum nu știu dacă sunteți și voi pe acolo, dar noi, cel puțin cumva, noi ne-am așezat, cum facem și în dubă. Eugen spală vasele, eu gătesc și tot așa ne aliniem lucrurile. Eugen este cu YouTube-ul și eu sunt cu Instagram-ul. Și cumva, na, suntem activi și acolo, postăm zilnic stories și postări, mai spunem ce facem. Așa că să ne vedem și pe Instagram. Eu prefer să rămâneți aici. Eu prefer să fiți și să mai aduceți alt prieten, mai aduceți alt... Fiecare dintre voi să mai aducă un prieten. Câte... Da. Bine. Hai, seară faină, ne vedem mâine. Seară frumoasă, pe curând!